Bună ziua, vectori și vectorițe! Eu sunt Vector, ca întotdeauna. Și astăzi aș vrea să vă spun despre o nouă aplicație numită MKPE Downloader. Această aplicație vă face ca Minecraft-ul Pocket Edition 0.8.1 sau alte versiuni mai sofisticate să aveți mape construite de alți oameni, cum se spun. Deci, dacă vreți să schimbați texture pack-ul, dați la așa, Rare Pixel Rarity Pocket by the Ender Game, dați la Maps, vă apar mai multe mape acolo, s-ar putea să se încarce, haide, gata. Apare The End, Lava Run, uite, uitați și The End, Lava Run și mult mai multe. Super Flat este o lume, cum să vă spun, lăsați, ne vedem data viitoare, nu dați like, comment și subscribe. Eu am fost Vector, la revedere!